Te salut, eu sunt Tâmplarul cu Radio, bine ai venit pe frecvența mea. Acum că ai ales să rămâi aici la mine pe canal, îți voi spune pentru început povestea mea, cum a început acest proiect Tâmplarul cu Radio. În urmă cu 5 ani de zile am simțit așa chemare pentru lemn pe care o aveam practic de mic copil, o chestie pe care nu mi-o pot explica, și mi-am vândut o mașină având o cămeruță de 4x3, mi-am cumpărat un mic circular, iar numele a venit de la acest radio pe care îl aveam în acea cămeruță. Practic era un loc de depozitare în care era radio și un butoi cu varză. Nu puteam să spun Tâmplarul cu varză, evident că am ales Tâmplarul cu Radio. Lucrurile au escaladat. La început mă adresam oamenilor prin diferite canale, vânzând aceste tocătoare, aceste platouri de servire din lemn de nuc, care au avut un succes imediat, fiind ușor diferite formele pe care le dădeam. Ulterior am pus un anunț care suna așa: ceea ce visezi tu noaptea, eu îți pot face ziua, și s-au născut aceste mese. Mese cu poveste, nu sunt mese simple, asta m-a și diferențiat, am simțit nevoia imediată să fac ceea ce simt. Aici este povestea noastră, planeta Pământ, soarele și luna, omul care transcende, decadența, speranța, toate prinse într-o singură masă. Este evident că am reinvestit tot ce am câștigat și încă o fac și am ajuns să fac ceea ce îmi place. Cred că cel mai important în viață să faci ceea ce îți place. Pentru ceea ce fac aici, cel mai important a fost lemnul. Aici lemnul, după cum bine vezi, este vedeta, ca și acest lemn. De aici avem o rădăcină de nuc spectaculoasă, cel mai dificil de găsit. Deci, practic, povestea pleacă de la lemn. Acest lemn pe care îl vedeți este scos din albia unui râu, din balastiere, are în jur de 3700 de ani. Practic, el a stat conservat, fiind fără oxigen, și ajunge la niște culori spectaculoase. Acum este uscat și nu se vede foarte bine, dar în momentul în care este prins în rășină, prinde o culoare și o dinamică pe care puține materiale, puține esențe lemnoase o pot avea. Practic, lemnul, încă o dată, este vedeta. Dacă nu ai o bucată de lemn spectaculoasă, nu poți crea nimic. Adică el trebuie să fie organic. Vedeți cum e aici, e o întrebată poveste, găsești doar în bucata de lemn, ca și acolo. Eu bucățile din lemn pur și simplu le caut. Aici este cea mai mare căutare, să spun așa. E ca un căutător de comori care vede bucata, mă îndrăgostesc că am ajuns să plătesc și 1500 de euro pe singură bucată de lemn. De jur împrejur, după cum bine vedeți, liantul care prinde și prinde toată povestea la un loc este rășina. Folosesc cea mai bună rășină de pe piață. Asta am învățat de la început. Când vrei să faci un produs calitativ, trebuie să folosești materiale premium. Folosesc tot ce este inovativ, tot ce este nou. Niciodată nu fac rabat de la calitate și așa se nasc aceste măsuțe, care la rândul lor înglobează povești. Mesele mele, am simțit nevoia asta în piață de a crea mese cu poveste. Mese care să transmită ceva. Cea mai mare bucurie a mea personal, pentru mulți poate greu de crezut, dar este acel zâmbet pe care îl are clientul meu de mulțumire când primește o idee pe care a avut-o, că totul pleacă de la o idee. Spre exemplu, cum v-am spus, la masa asta este o masă încărcată energetic, cu pietre pe care le-am luat de la Salina Turda, spre exemplu. Sunt pietre reprezentative pentru chakre. Avem chakra plexului solar, chakra inimii, chakra gâtului, aici am chakra minții, dacă nu mă înșel. Tot felul de mici obiecte cărora reușesc să le dau viață, cum este această bărcuță ce simbolizează speranța care vine către om. Vedeți, aici este planeta Pământ, 1, 2, 3, a 5-a dimensiune, omul care transcende, evoluează, se mântuiește. Acum că ai ajuns până în acest moment, îți voi spune ce găsești la mine pe canal, că asta e și ideea, de asta ai stat până aici.
vom face împreună diferite mese. Practic, ceea ce vezi în fața mea, poți face și tu acasă. Va fi foarte simplu, foarte intuitiv, vei găsi tot felul de tipsuri, de secretele din spate. Eu am și un tutorial ce se numește Secretele Rășinii și vom pune mici episoade. Dacă ai întrebări, mi le poți lăsa și cu siguranță îți voi răspunde. Vom prelucra mese, vom construi împreună și cu siguranță îți pot spune că plecând de aici vei pleca cu mai multă informație și vei învăța un lucru nou. De ce mult? Nu. Vom face până și ceasuri, vom face jocuri de șah, nu doar măsuțe. Vom construi împreună ca cu siguranță la final să pleci cu o experiență și să rămâi cu o experiență plăcută, care să te ajute pe viitor. În continuare îți voi arăta și câteva mese pe care le am în lucru, să îți faci ușor o idee și mi-am pierdut ideea eu. Mi-am regăsit ideea. Dragilor, pe scurt, îmi doresc să scot meseriașul din voi, îmi doresc ca ceea ce visați și voi să transformați în realitate. Urmează să vă arăt acum o colecție de mese pe care le realizez, cum este aceasta colecția Gold, am colecția Laguna, colecția Black. Veți vedea mai multe colecții pe care cu siguranță vă spun că le puteți realiza și voi, dacă nu, de ce nu mai frumoase. Obiectele mele spun că nu sunt obiecte de împlărie, sunt obiecte de artă funcțională. Adică tabloul nu se vinde, dacă o pot pune și tablou, dar nu se vinde. Dar fiind o măsuță, va fi un obiect de artă funcțional care cu siguranță va atrage toate privirile și va fi elementul central în casele voastre. Bun, acum să trecem în revistă câteva mese pe care le am. Suntem în zona de turnare, ne aflăm aici. Vorbim de o masă din colecția Laguna, un lemn spectaculos de ul. Aici avem o masă la care am dezvoltat o nouă tehnică. După cum bine vedeți, este în transparent, iar această culoare, vedeți cât de frumos, creează niște efecte ca de univers, așa. Este nou, nu am încercat până acum, practic s-a născut dintr-un turcoaz, uitați cât de frumos se face, s-a născut dintr-un turcoaz și o culoare de albastru. Nu trebuie să avem un pattern, chiar, uite așa, mi-am jucat un pic în ea și asta am terminat. Aici avem o masă tot din colecția Black, care este dată de frumusețea lemnului. Este un lemn care, de aici vine și frumusețea acestor măsuțe. El nu este drept, este cel mai strâmb lemn posibil, dar va fi o măsuță asimetrică cu simetria dată de această rășină, iar ea la final va arăta spectaculos. Aici avem un efect de apă, chiar așa se numește, water effect. Aici avem o măsuță la comandă pentru un domn care o va pune pe un iaht. Acesta este chiar iahtul lui pe care l-am reprodus în miniatură și va veni undeva pe aici, aproape de margine, cu siajul respectiv, urmează valurile, urmează toată nebunia asta care va da personalitate măsuței. Încă o măsuță din colecția Black, aici am ales un fumuriu pe margini, ulterior fiind îmbrăcată în transparent. Aici este pentru o doamnă. Avem o măsuță din colecția Laguna cu un blob bubos spectaculos ce te duce cu gândul la stânci. Aici apa, la fel, vor veni valuri, își dorește și o mică căsuță, două corăbii care vor avea la fel siaj, iar aici se va crea ca un defileu. Pe partea cealaltă avem o masă pentru un vânător, un pasionat. Aici avem și blazonul familiei, făcut din cupru. Armele sunt de panoplie, deci nu vorbim de arme reale, dar efectul pe care îl au este spectaculos. Vom pune aici un vânător mic care va sta ascuns. Încă un vânător, poate pun și un mic căprior, vor fi câteva frunze de toamnă, câteva cartușe, poate și niște coarne aruncate așa, niște cartușe goale. Frumusețea, vedeți? Nu trebuie să le aranjezi într-un anumit fel, pur și simplu aruncate, câteva frunze vor arăta spectaculos. Asta este, în schimb, lucrarea mea de diplomă, să zic așa. Este o masă la care am muncit foarte mult. Proiectul ăsta l-am început în urmă cu 5 luni de zile, când am găsit această bucată putregăită, dar acum este sticlă, și am gândit să fac Orion. Orion face parte dintr-o colecție mai specială ce se numește Solarii Consilium sau Consiliul Soarelui. Tema principală fiind piramidele, de fapt Orion, constelația Orion, care este aliniată cu piramidele.
Și aici, de jur împrejur, avem zodiile, toate cele 12 zodii, chiar dacă biluțele astea par aruncate alandala, credeți-mă că nu sunt. Dacă, uite, aici avem zodia Pești, spre exemplu, dacă cineva cunoaște, sunt aranjate unul la unul. Aici avem zodia Gemeni, zodia Balanță și așa mai departe. Îl avem pe Anubis, reprezentat fiind moartea, care se uită practic spre viață. Iar bucățica asta de aici cu suișuri, cu coborâșuri reprezintă viața noastră, care nu este liniară, că ar fi plictisitoare. Iar ca și idee, totul se leagă, este o masă în care totul se contopește și a ieșit minunăția asta pe care eu pot să spun că o iubesc și m-am îndrăgostit de ea. Pietrele pe care le vedeți sunt pietre de lapis lazuli, fiind pietrele preferate ale egiptenilor. Iar în mijloc, bineînțeles, avem soarele, centrul acestei mese. De aici pleacă toată povestea. De jur împrejur sunt hieroglife, iar aici două zeități și pisica este cea care absorbe energia negativă, cei care aveți pisici, dar asta cred că le iubeau și egiptenii. Ce vedeți aici este tot o idee de-a mea, o tablă de șah ce respectă standardele internaționale, adică o pătrățică are 5,8, 5,9. Acestea sunt cu tematică, am realizat cu tematică fotbal, judo, aici avem o tematică basket, vedeți cum aruncă, ăsta blochează. În fiecare pătrățică totul este realizat manual, tot ceea ce vedeți aici. Și încă o masă din colecția Laguna, dintr-o rădăcină care spune o poveste fără să vorbești, practic. Este o rădăcină spectaculoasă, cu același efect de apă. Acum urmează ceea ce veți și vedea la mine pe canal, cum se realizează valurile, un pic de spuma mării pe aici, ca să-i dăm un pic de dinamism, să o facem să pară practic o secțiune din natură. Asta e și ideea, se lucrează doar la scară, cu vaporașe realizate la scară, totul pictat manual, totul făcut manual. Măsuța pe care o vedeți aici este măsuța pentru un client care și-a dorit logo firmelor pe care le are, o chestie de genul. Iar ce vreau să vă arăt, voi da cu un pic de alcool pe ea, care simulează cum va arăta în rășină. Să vedeți cât de frumos este acest logo și cât de bine a ieșit. Iar în rășină se va vedea spectaculos, practic totul va prinde viață. Sunt lucruri de care sunt tare mândru și am muncit foarte mult să ajung la aceste detalii. Foarte mult research, nopți nedormite. E greu de explicat, totul se realizează din pasiune. Pasiunea este cărămida de bază în orice vrei să faci. Dacă nu e un pic de pasiune, nu cred că ajungi nicăieri. Iar ceea ce vedeți aici este o masă. Practic, masa este doar în mintea mea, că nu vorbim de această masă. Lemnul pe care vi l-am prezentat mai devreme, lemnul fosilizat, a venit aici o bucată mai mică acolo, pe jumate va fi un river table. Aceste două catamarane se numesc, reprezintă practic un ea și un el, o româncă și un neamț, care vor avea un siaj și neamțul va urmări românca. El a prins-o, dar noi nu știm încă asta, iar pe viitor veți vedea acele bucăți aici, să vedeți cum va arăta. Va fi o masă spectaculoasă din toate punctele de vedere.